Ciao dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și revin cu o nouă rețetă pentru Paști, dar nu numai, puteți să faceți oricând, drop de pui. E o alternativă pentru cei care nu mănâncă miel, dar și cei care mănâncă miel pot să-l facă în restul anului, pentru că este efectiv o terină extraordinar de fină, de fragedă și de suculentă, preparată cu totul altfel decât se face în general, să zic, pe la noi drobul. Ca să obțineți o asemenea finețe și o textură de pastete și uite ce culoare rozalie are, ar fi bine să urmați rețeta noastră. Asta înseamnă drob suculent. Uite aici. Asta poate fi întins pe pâine și mâncat ca atare. Nimic nu-i sec. Este fantastic. Puteți să-i puneți și ouă în mijloc. Eu am ales să fac varianta așa, simplă, pentru că pe masa de Paște avem oricum ouă încondeiate. Să trecem la treabă. Pentru rețeta de drop de pui, bineînțeles că o să folosesc organe de pui. Pui nu-i place mielul, uite, își face din pui. Și aici eu am părți egale de pipote și inimi, 500 de grame, da? Inimioare și pipote. 500 de grame de ficat de pui și umplutură 500 de grame de carne de pui, în cazul ăsta pulpe. Bine era dacă aveau și piele pe ele, acum uite mă bucur că mai am un pic. Grăsimea e benefică la acest drop pentru că îl face foarte suculent, da? 2 legături de ceapă verde, pot fi combinate ceapă verde și usturoi verde. Eu prefer cu ceapă verde să fac, dar nu e greșit dacă puneți și usturoi. 2 cepe vechi mici sau una mare, cum am eu aici. Cât de multă ceapă, cu atât mai fain iese drobul. Pătrunjel verde, mărar verde, 4 ouă crude, sare, piper și 50 de ml de ulei. Probabil că ați remarcat că nu am pomenit nimic de ouă fierte. Dacă vreți să-l faceți și cu ouă fierte în mijloc, nu e o problemă. Drobul ăsta o să încapă într-o formă de cozonac de 30 de cm în care vă încap cam 5 ouă. Fierbeți 5 ouă timp de 5-6 minute, nu mai mult, pentru că ele se vor coace și în cuptor. Nu vreau să-l încarc atât de mult, pentru că Paștele e o sărbătoare la care avem deja ouăle fierte pe masă, nu ouăle roșii, și hai să nu mai băgăm ouă fierte și în drop. Vă zic, nu e greșit dacă le puneți. Ce o să remarcați este că tratez acest drop de pui exact ca pe drobul de miel, care se prepară în familia noastră, vă las link în descriere. Nu fierb organele, Doamne ferește, și în niciun caz nu pun de la început pipotele și inimile care au nevoie de aproape o oră de timp de gătire cu delicatul și fragedul ficat care se gătește în 15 minute. Nu. 1. Nu le fierb. 2. Nu le gătesc împreună. Și atunci ce fac cu ele? O să fac un fel de tocăniță. Da? La noi așa se face. Și în momentul în care ai, exact ca pentru pasteta de ficat, pentru pateul de ficat. Separat o să fac inimile cu ceapa veche și o jumătate din ulei. Le călesc un pic și vă spun de pe acum că o să le bag în oala sub presiune și le dau 30 de minute, ca să se facă, să poată fi mestecate. În altă tigaie o să încep cu pulpele de pui tăiate și așa, pe urmă punem ceapa, ficatul și o să vedeți mai departe. Deci facem tocăniță foarte faină și cremoasă. No, la treabă. Tăiem ceapa pentru pipote, o taie mare, că oricum va fi măcinată după aia cu drobul. Așa că nu-mi bat capul. Și o să o pun în vasul multicookerului cu presiune sau în cuctă. Dacă nu aveți așa ceva, puneți în tigaie și stați o oră până se fac pipotele. Mă pun ceapa, o jumătate din ulei, pipotele cu inimile și vreau să vă zic că nu pun niciun fel de sare. Pur și simplu le amestec, le las un pic să sfârâie, vreo 10 minute, pe urmă le bag sub presiune cu o cană de apă, 150 de ml, nu mai mult, că ăsta nu scade lichidul. Cam o ceașcă mică de apă și le setez 30 de minute să fie sub presiune, da? Timpul. Pun o tigaie la încins cu restul de ulei și prima care va intra va fi carnea de pui, pulpele. Acum le iau aici, le tai un pic. Trebuie verificate, să știți că ei, când mai au, uite aici, os. Pe ăsta, dacă mi-ajunge în mașina de tocat, mă nenorocește. Și nu e o plăcere nici să dai ca și mesean de așa ceva. Uite.
Că trebuie ciupilită bine de tot, pigulită. Și le tai așa în fâșii subțiri. Nu-mi bat capul, dar simt aici iară ceva tare. Băi, ce rău curățate astea. Decupez în jurul osului. Verificațiile nu le puneți așa orbește, că aveți surpriza. Și acum punem la prăjit. Că sfârâie. Nici aici nu pun sare. O să vedeți că sare o pun la final. Pentru că dacă pun sare aici, o să-mi întărească ficatul. Și acum eu ce vreau să fac? Întâi să prăjesc pulpele un pic, pe urmă pun ceapa. La căliță aici, ceapa verde. Pe urmă ficatul. Și la final asezonăm. O să vedeți. Pun un pic de piper. Am zis că sare nu pun, dar piper pun. Încă nu le-am întors. Deci ideea e dacă vrei să rumenești ceva, nu să albești. Albitul nu are niciun efect. Cel mult te face cauciuc. Reacția de caramelizare maiar, aia e cea care ne explică de ce avem gust bun. În momentul în care ceva se rumenește, da? Deci nu așa numai, asta e albit. Și ca să rumenești, lași pe loc. Eventual le miști așa, dar fără să le întorci, ele să rămână pe aceeași parte. Ca să se rumenească. La foc iute se face asta. Și urmă le întoarcem. Până atunci mă ocup de ceapă. Și aici o să vedeți că eu așa fac. Retez cozile. Astea le las pentru final. Nu le gătesc, o să le pun în drob după ce e măcinat. Și aici o să pun partea asta mai albă, pe care o tai mare. Aici la capăt, ia că le tai în două, pe astea mai groase. Am zis că nu contează pentru că le măcinăm după aia. Și mai stăm un pic să se rumenească puiul. Deja altă treabă, uite, rumenit, fain, pe mai multe părți. Mă pot să-i fac temperatura un pic mai mică, să-i pun ceapa. Și la foc mic, acum aștept să se călească un pic și ceapa, urmă îi pun picăței, urmă 10 minute, 12 maximum și doar la final o să-i pun sarea. Acum putem pune și un capac, dacă avem la îndemână. Ceapa s-a înmuiat și acum punem picatul, așa cum e, cu cât e mai mare, cu atât mai bine, că nu se prea gătește, să nu fie overcooked. Și las și pe el vreo 10 minute și vă arăt după aia. Nu se pune lichid, nimic. Ăsta singur își lasă aici zeamă. Ce bunătate de drog o să fie. Așa arată, mai mult de atâta nu fac. Ficatul trebuie să fie, uite așa, să fie roz, crud la mijloc. Da? Pentru că se va găti la cuptor. Moale, nu facem gumă de șters din el. Chiar dacă are sânge, foarte bine, se macină, se amestecă cu tot și se coace. Așa că opresc plita, dau deoparte și aștept să mi se facă și pipotele și o să le amestec pe toate și le măcinăm după aia. Drobul de pui, uite aici ce fain. Aici partea cu carnea și ficatul, ăla roz, roșu. Am vrut să vă arăt pipotele făcute la multicooker, deci nu sfierturăz. S-au prăjit un pic și pe urmă le-am lăsat jumătate de oră sub presiune. Mă pot să le amestec. Toate ori merge în mașina de tocat oră. Toată ceapa, tot punem. Bun, aici amestec tot. O să fie un drop mare de pui. Am zis că nu pun ouă fierte în el. Dacă vreți puneți, cam 5 ouă ar intra. În schimb, o să pun alea 4 ouă crude, 2 felii de pâine înmuiate în apă, stoarse. De ce? Ca să curăț mașina de tocat cu ele și să fie un drob și mai pufos și mai suculent. Cozile de ceapă pe care le-am păstrat și verdeața. Și acum începem cu tocatul. Sau măcinatul, cum se zice în Ardeal. Noi măcinăm. Uite cât de fain și ce roz e ficatul. Păi, ne batem joc. Mâncăm gumă de șters măcinată.
ceva bun și cremos să fie. Și punem din toate, și carne, și pipote, și inimi, și ficat, și ceapă, tot cum vine. Tot încarc mașina pe sus. Și o să pun inclusiv zaftul, adică sosul din tigaie. Acum, uite, miezul ăsta fain de pâine înmuiat, unde îl pun? În tigaie. Și cu el curăț bine de tot. E așa o bunătate de sos aici și chestii cu gust, că nu se le lasă aici. Uite așa. Și îl bag și pe el și cu ocazia asta curăț și mașina de tocat. Și îmi fac și drobul mai gustos și mai pufos. 2 felii de pâine, nu-i mult. Nu vă speriați că nu de sărăcie punem pâinea, că nici la chiftele nu de aia se pune. Și pentru că le face mult mai bune și mai suculente. Și cam gata. Asta a fost. Mă spăl pe mâini, strâng un pic aici și revin cu finisarea drobului. Uai, ce fain și cremos. E ca un pate de ficat extra fin, atât că mai are pipote, inimi și ceva carne. De ce culoare are. Și acum punem așa 4 ouă. Să-l gustăm de la final de sare și piper, că sigur îi mai trebuie. Că pipotele nu au avut deloc și la ficat am pus așa, moderat. Deci nu trebuie 10 ouă și alte chestii, nu facem omletă cu bucățele de gumă de șters în ea. Nu, aici e cremos totul de la început. Liezonul ăsta din ouă e așa de formă, să zic că am pus ceva. Bun, verdețurile, cozile de ceapă verde, vezi că să le pun așa proaspete, crude, nu le-am mai gătit. Ce arome de primăvară. Nu, ăsta e drobul, ăsta e adevărul. Și mai ales când e bine făcut, e o plăcere să mănânci drob care să nu fie necăcios și fad. Trebuie sare, piper, cremozitate, să fie juicy. Uite așa, punem aici. Asta l-am spălat la prânz când am făcut drobul și acum tocăm bine și pătrunjelul. Și pe ăsta îl facem mărunt, să nu rămână frunze mari, pentru că ne necăm cu ele când mâncăm, ne rămân lipite de dinți. Așa că dă și tocă la pătrunjel. Pus și pătrunjelul. Cu 2 sucuțituri, dar nu nenorocim lama. Cum mai trag amestecare și pe urmă îl gust. Vă asigur că o să fie cel mai bun drob pe care l-ați mâncat în viața voastră. Asta în cazul în care nu vă place ăla de miel, care după mine ăla e cel mai bun. Și ăsta e al doilea. Dacă e drob, la mine trebuie să fie miel. Dar pentru cei care nu mănâncă miel, și acum îl gust. Sare. Clar, îi trebuie sare. Și piper. Fiecare pune cum crede, dar trebuie să fie mai sărac și mai pipărat decât vi se pare pe moment. Pentru că se va coace, pe urmă se răcește și se servește rece. Și nu uitați că e un aperitiv care trebuie să aibă zvâc. Nimic nu-i mai neplăcut decât o felie de drob uscată, seacă și fadă, fără gust. Nu, noi nu facem așa ceva. Bun. Acum mai ultima amestecare și ne pregătim de montat. Bine de tot de sus în jos, să fie peste tot sare, piper și tot ce-i trebuie. Acum la drobul de miel ne ajută prapurele. E membrana aia abdominală de grăsime, ca un voal, care ne tapetează forma și ne izolează. Aici avem 2 variante. 1. Ungem forma cu unt moale, dar asta destul de gros, și o tapetăm cu pesmet și o umplem cu drob. Sau, asta e varianta mea, în loc de prapuri, ce ar fi să pun bacon. Am aici 300 de grame, 2 pachete de 150 de bacon. Și le punem, să nu-ți foarte late ele.
Eu am și al treilea pachet de rezervă, în caz de ceva. Le punem așa, ușor suprapuse și aici marginile pe care le lăsăm să fie egale, stânga-dreapta. Așa, ceva ar trebui. Te luăm așa și o punem cam așa. Aici trebuie să fie bine. Este mai scurtă decât celelalte. Vom vedea. Chit că ele par egale. Numai pe următoarea, ca să nu fie, vezi că aici sunt guste, aici sunt late. Pe asta o punem invers, cu un gustul aici și latul aici, dar tot timpul cu grăsimea în dreapta. Că dacă am pornit așa, așa merg cu ele. Deci o fixez aici cumva. Așa. Și așa. Deci să fie suprapusă, dar nu mult. Acolo câțiva milimetri. Și acum următoarea o pun normal, da? Cu partea mai lată aici și cu grăsimea în afară. Mă depinde de firma. Asta e și fiartă, șunca asta. Baconul ăsta e fiert, dar este și crud. Puteți folosi tip prosciutto, crud uscat, sau pădurea neagră, care e crud uscat afumat, dar are aromă cam intensă. S-ar putea să vă modifice cam tare gustul de drob de pui, dar nu-i rău nici ăla. Așa. Acum cu ultimele e mai complicat. Hai să vedem cum le dregem pe aici, să fie peste tot. Punem una așa și uite, mai croim și cu farfeca. Bucățica asta o punem pe unde mai e cazul, dacă sunt goluri pe fund acolo, că așa nu se vede. Deci cam așa e partea asta. Da, acum trebuie să facem și din coce. Facem din două bucăți, nu-i problemă. Una așa și una mai lată. Putem pune aici. Așa. Și iar dacă e prea mult, mai tăiem. Trebuie aici să-i pun. Și aici o să-i pun marginea. Cam așa. Cu astea vedem ce facem. Și acum umplem toată forma cu compoziția de drob de pui. Și dacă nu ne încape, mai punem și niște forme mai mici pe lângă. Facem mini droburi. Ele să le placă la copii, dacă le facem în forme din astea mici ceramice. Tot așa putem pune și în ele bacon, de ce nu? Dar hai să vedem cât încape aici. Până sus, că stați, oricum mai scade la copt. Și mai ales după ce se răcește se mai strânge un pic și dar nu mai rămas încă de o formă mică sau două. Cam asta ar fi prima formă. Hai să mă spăl pe mâini și să vedem cum facem cu restul. Hai să vedem cu asta prima formă, să o definitivez, și mai punem și în altă formă în drob. Partea frumoasă va fi cea de jos, dar acum totuși hai să-l încheiem frumos tot cu niște bacon, care de pe acum vă zic că se va retrage la copt. Asta nu o să stea așa, o să-l găsim în mijloc tot, că știu eu că așa se întâmplă. Da, măcar să zicem că l-am pus. Că și dacă se retrage, e bun, că o să fie la fundul drobului și l-om mânca noi, așa cum îi. Și am astupat tot. Degeaba îl bagi sub margini, că vă spun eu că ăsta se va strânge. Na, uite că l-am folosit pe amândouă țiplele. Nu trebuie uns, nu mai trebuie nimic, care are grăsime destulă. Și acum cu al doilea, îi ăla clasic, cum ar fi, unt, formă termorezistentă, că trebuie mai luăm una mai mică. Așa, unsă bine cu unt, pentru că untul ăsta se va impregna în drob și va da gust bun, un fel de ingredient. În loc de bacon îi dă grăsime untul. Mă las deoparte că ăsta o să pun deasupra și pesmet. Acum aici așa un pic de pesmet și tapetăm forma. Și până la margini venim și excesul putem pune ori în drob, ori o rămas o linguriță. N-are nimic, că doar am pus și miez de pâine. Acum ce-o rămas aici punem în formă. Așa, la fix. Tot. Nivelăm bine. Și acum aici șmecherie, ca să nu se usuce la suprafață, punem niște fulgi de unt, că de-aia mi-am ținut acolo un pic de unt din ăla cu care am și uns forma. Și acum mai pun, uite așa, niște bucățele de unt.
că trebuie mai pun un pic. Și în ambele cazuri nu uitați să puneți forma de copt pe o tavă, pentru că picura. Se topește untul, se topește baconul și curge și merge în cuptor. Și atunci mai bine punem o tavă de care nu ne pare rău, că o spălăm după aia. Cuptor preîncins, 180 de grade, 30-40 de minute sau până ce se rumenește la suprafață. Tot ce în el e aproape gătit integral. Ne vedem cu drobul de pui copt. Aseară nu mai apucat să vă arăt drobul, că o să ieși foarte târziu de la cuptor. Drobul de pui. Și cum v-am zis, o strâns baconul, era de așteptat. Și ăsta e, l-a pus separat. Uite ce fain e. Și acum să vedem cum le servim. Ăsta mic, uite, luăm un șervețel. Ștergem un pic aici la buză. Ca să fie prezentabil. Asta e o terină foarte faină, o terină chiar de pastetă franțuzească. În ce l-am copt. Ca la Paris, nu? Și asta poate fi pus ca atare. Și ce mai facem cu el? Îl decorăm un pic. Cu ce? Am aici ouă de prepeliță, fierte 2 minute, da? Dintre care, uite, îi spartă coaja, le-am bătut de marginea vasului și le-am tăiat în două așa. Nu pot să pun unul așa și musafirii își scot cu furculița. Am și așa, pe care pot să-l tai în patru. De exemplu, sau tot în două, cum vreau. Te pot să fac așa. Și uite că din aceeași cutie, dar au culori diferite. Și ce să mai pun? O felie de ridiche mică. Aici. Și un pic de ceapă verde. Și mai mult, nici că-i trebuie la asta. Foarte drăgălaș, așa, modernist. Aici trebuie un pic desprins pe margini. S-a topit grăsimea din bacon și ai untură. Untura, ce se întâmplă cu ea la rece? Se solidifică. E o peliculă aici care îmi stă ca un lipici. Trebuie un pic forțat. Nu, e fain. Au rămas aici, asta e untură topită și solidificată. Fain, fain, fain. Nu, merg să mă spăl pe mâini și îl decorăm. Hai să vedem cum se taie. Un cuțit cu lama ascuțită. Păi, ce frumusețe. Asta e o pastetă perfectă. Uite aici cum arată. Este ceva de vis. Uite aici ce înseamnă drob de pui ultra fraged și suculent. Uite cum lucește. Asta se poate întinde ca un pate pe pâine. Hai să facem ceva decor modern. Dacă tot am ouțele, să vă arăt cum le-am făcut. Deci să iau un ou de prepeliță, fier 2 minute, se bate. Numai n-am pe ce să vă arăt cum se taie și se taie, uite, așa în două. Dacă îl tai aici pe un colț. Cu tot cu coajă. Eu o să vă zic că asta e forma elegantă de a mânca ouăle fierte, inclusiv alea de Paști. Alea mari. Da? Așa se mănâncă și se mănâncă cu furculiță și cuțit la casele înalte. Da? Nu îl decojim și îl punem așa. El e fiert, n-are absolut nimic. Se poate pune cu tot cu coajă aici. Te punem așa. Și mai facem un grup tot așa îndrăngălaș aici. Avem și cu coajă și fără coajă, cum vrem. Uite așa și așa. Uite așa, 3 cu 2, că nu trebuie să fie simetric. Și mai avem unul, punem aici. Bun. Și aici ce am? Baghete de ridiche. Ridic tăiate felii și pe urmă tăiate invers chibrit. Alumet, îi zice în franceză. Și o să aranjez din ele așa un pic să se vadă roșu. Am zis că facem decor modern. Punem pe aici pe lângă ouă. Și aici un pic cu roșu. Puteți să-l decorați cum doriți voi, asta e doar o sugestie. Așa am avut eu chef să-l fac. Și aici mai am ceapă verde tocată mărunt, pe care o pun în jurul acestor cuibușoare și gata. Pentru că ce se potrivește mai bine cu drobul decât ceapa verde. Dragilor, avem aici o variantă clasică de drob, montat și copt în terină de pate, în stil franțuzesc, un secund tapetată cu pesmet, de asta îl tăiem felii pur și simplu direct de aici. Și varianta mai special de drop de pui în
formă de cozonac tapetată cu felii de bacon. Da? Ați văzut cum am făcut? Uite aici cât de bine arată. V-am spus, puteți pune ouă și în interior, dar având în vedere că avem ouă de Paști, ouă înroșite, putem să facem drobuși și așa fără ele, dar nu vă oprește nimeni. Ce de ținut minte faptul că această textură umedă, cremoasă, foarte suculentă de pastetă, care poate fi întinsă pe pâine, se obține preparând drobul așa cum v-am arătat eu. Deci nu cu organele fierte, ci tocăniță. Și uite ce culoare roz superb are. Nimic nu este overcooked, nimic nu e cauciucat sau ca și guma de șters, Doamne ferește. Dați-ne un like dacă v-a plăcut rețeta, distribuiți-o, povestiți de savuri urbane și prietenilor voștri, să aveți un Paște fericit și să ne vedem cu bine la următoarea rețetă.